6 la 9. El i-a spus și pilda aceasta. Un om avea un smochin sădit în via sa. A venit să caute rod în el și n-a găsit. Atunci i-a zis vierului: iată că sunt 3 ani de când vin și caut rod în smochinul acesta și nu găsesc. Taie-l, la ce să mai cuprindă și pământul degeaba? Doamne, i-a răspuns vierul, mai lasă-l și anul acesta. Am să-l sap de jur împrejur și am să-i pun gunoi la rădăcină. Poate că de acum înainte va face roade, dacă nu, îl vei tăia. Amin. Vedem din acest pasaj că un creștin, după voia Domnului, este acela care aduce roade, acela care îl mărturisește pe Domnul Iisus înaintea oamenilor. Noi nu putem să aducem roade atâta timp când nu-L mărturisim pe Domnul Iisus. De multe ori ne este rușine, ne este teamă să-L mărturisim pe Domnul, dar lui Dumnezeu ne-a fost rușine cu noi când ne-a luat din lume. Mulți dintre noi știm ce viața am dus, unii dintre noi. Lui Dumnezeu nu i-a fost rușine de noi, dar noi de multe ori ne rușinăm să vorbim despre Domnul. Dumnezeu a dat în marea trimitere, i-a zis apostolilor săi și ucenicilor, mereți și vestiți Evanghelia la fiecare făptură. Noi vestim așa cum vestim, știm fiecare ce vorbim și dar unii nu aducem roadă, inclusiv mă refer și la mine, nu că nu aducem, poate nu vorbim cât ar trebui despre Dumnezeu, dar Dumnezeu nu-i place acest lucru. Marele predicator și evanghelist Billy Graham spunea că dacă Dumnezeu ar da îngerilor din cer o poruncă de evanghelizare a oamenilor, adică să vină îngerii din cer să ne vestească nouă oamenilor Evanghelia, mai mult ca sigur că în 5 minute tot cerul s-ar goli. Ne avem de atâția ani de la Domnul porunca aceasta să vestim Evanghelia, dar de multe ori nu o face. Trebuie să umblăm cât mai mult lângă Domnul, să fim pe calea Domnului cât mai mult și să încercăm să vestim oamenilor din Petroșani Evanghelia. Domnul Iisus Hristos a spus că învestim martori prima oară în Ierusalim. La noi Ierusalim este Petroșani, să fim martori Domnului Petroșani. Am vrea ca Domnul să mântuiască Petroșaniu atâția mii de oameni, dar de multe ori uităm că credința vine în urma ascultării Cuvântului lui Dumnezeu. Amin. Ce credință să aibă oamenii din Petroșani atâta timp cât noi nu le spunem despre Domnul, nu le mărturisim despre Domnul Iisus Hristos că a venit în lume nu doar pentru noi, ci pentru toată omenirea asta și Dumnezeu vrea să ne mântuiască pe toți, nu numai pe noi. Să nu ținem pentru noi ceea ce Domnul ne-a dat. Avem fiecare un talent și trebuie să-l punem în negoț pentru Domnul. Ca Domnul când va veni să ne ia în împărăția sa. Aș vrea rugăciunea care urmează să ne rugăm ca Domnul să ne dea putere să vestim Evanghelia cât mai multor oameni. Fiecare la locurile de muncă, la școală, la servici, fiecare trebuie să vorbească despre Domnul. Suntem un oraș de 40 și ceva de mii de locuitori, dar vedem că în casa Domnului suntem 1000, dacă nu suntem tot cu cealaltă biserică, poate în jur de 1000 în Petroșani. Noi ne rugăm, dar trebuie să și întâlnim cuvântul Domnului, să vestim Evanghelia și Domnul va lucra. Dacă noi vom vesti Evanghelia, aș vrea rugăciunea asta să ne mai rugăm și pentru prietenii care sunt în seara aceasta în casa Domnului. Îi mulțumim Domnului că v-a adus în seara aceasta în casa de rugăciune. Ne rugăm ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți și să facă Dumnezeu dacă în seara aceasta am venit ca și prieten la sfârșitul bisericii să plecați ca și frați. Amin. Doamne ajută. Frați și surori care au primit bilete în față și am să le citesc cu probleme. Numai Domnul poate să-l scape de băutură, să ne rugăm pentru acest frate, vă mulțumesc. Dumnezeu poate să-l scape de acest vice, de acest frate. Rog biserica să mă sprijine rugăciune pentru o problemă de-a mea de sănătate și doresc ca bunul Dumnezeu să se îndure de familia mea și să aducă la mântuire. Dumnezeu să vă binecuvinteze.
sora Dorina Călin. Fraților, să ne rugăm puțin pentru o prietenă, Mihaela, care este apăsată de un grup de frică, de teamă ca Domnul să o elibereze. Mulțumesc în numele Domnului, o soră. Vă rog, fraților, să vă rugați pentru copiii mei să vină la Domnul Iisus, Dumnezeu să le mântuiască sufletele și apoi trupul. Vă mulțumesc, o mamă, Dani și Sorin și Ionuț, Dumnezeu să mântuiască. Vă rog, rugați-vă pentru sora Polestera, ca Domnul să o vindece, că este paralizată. Vă mulțumesc, sora Gigi, Dumnezeu să lucreze. Vă rog, Juji, în ce scuze. Vă rog să vă rugați pentru prietenul Marian, să dea Domnul servici, să câștige pâinea. Vă mulțumesc, o soră Juji. Să ne rugăm, Domnul, în continuare, ca Domnul să ne ajute să vestim Evanghelia în Petroșan sau oriunde am locuit. Ne rugăm pentru frații și pentru prietenii care sunt în seara aceasta în casa Domnului, ca Domnul să-i mântuiască, pentru problemele care au fost amintite. Amin.